Ieri dimineață, în jurul orei 4, locuitorii din blocurile de pe Alea Constructorilor din Deva s-au trezit din cauza unui miros puternic de plastic ars și când s-au uitat pe geam au văzut porțile iadului în fața blocului, după cum s-a exprimat unul dintre martori. Locul de joacă din apropierea Școlii Generale Andrei Șaguna era cuprins de vâlvătaie, iar flăcările amenințătoare degajau un nor de fum înnecăcios cu miros înțepător puternic. Speriați, locuitorii au chemat pompierii în ajutor, iar în scurt timp aceștia au reușit să lichideze focul, limitând astfel extinderea lui la gardul din lemn, dar și amploarea pagubelor. Angajații SPIGM Deva au refăcut locul de joacă și apelează la ajutorul cetățenilor pentru identificarea autorilor unor astfel de acte de vandalism care, din păcate, au mai avut loc în reședința de județ. Se pare că acțiunea de vandalism va rămâne cu autori necunoscuți, deoarece în zonă nu sunt camere de supraveghere video. Nu știm cum cineva poate să găsească o distracție din a incendia locul unde cei mici ar trebui să se bucure de copilărie. Ce suflet și ce caracter să aibă acea persoană? Fac un apel la cetățenii care observă acțiuni neobișnuite în perimetrul locurilor de joacă sau în orice spațiu verde de pe domeniul public să ia legătura cu poliția sau chiar să ne sune și pe noi. Contează să se prevină mai mult decât să se soluționeze. Din păcate, sunt doar două spații de joacă, pe Eminescu și în preajma OPC, unde există implementat sistem de supraveghere video la ora actuală. Însă avem proiect și pentru restul, adică pentru încă 36, doar să se aloce bani. Au mai fost înregistrate cazuri de acest gen și în trecut, fiind incendiat un topogan dintr-un loc de joacă din zona Cinema Patria. Să sperăm că ne oprim aici, a declarat directorul SPIGM Deva, Irinel Faur, pentru Mesagerul Hunedoreanu.